timpul este cel mai mare dușman al femeilor. Dar, doamnelor, acum puteți arăta din ce în ce mai bine, fără să apelați la bisturiu, fără injecții cu acid hialuronic și totul în doar 30 de minute. Iar rezultatele se mențin mai bine de un an de zile. Ca în multe alte țări europene, în sfârșit a ajuns și la noi în țară ultima tehnologie în beauty. Ultrasunete micro- și macrofocalizate, care au multiple efecte benefice asupra organismului. Ne pot ajuta să facem lifting non-chirurgical la nivelul feței, redau fermitatea pielii și de asemenea pot remodela talia. Ultrasound is possible to treat it face and neck lifting and tightening, as well as body contouring with MMFU technology. So if you get this treatment, MMFU treatment, you will be younger than before. Yeah, look my face, I'm very fine and no wrinkle, even if my age is 41 years old. The ultrasound have 6 kind of cartridge. 1.5 mm is targeting the superficial layer, and 3.0 mm is for collagen remodeling, and 4.5 mm is targeting the smooth layer. If it's used, the 4.5 mm skin tightening and lifting is possible, and 3.0 mm collagen remodeling is possible, and 1.5 mm is targeting the superficial layer. So if you have some wrinkle surround the eyes, and for body, we have 3 kind of cartridge. So if you treat it with those cartridge, you can get the tightening and also lifting for abdominal part, also loosen the arms, and also big thigh and big hip and big scalp. We can get rid of the fat cell exactly. După numai o singură ședință cu ultrasunete care durează foarte puțin, undeva la 30 de minute, efectul este vizibil minim un an și se poate menține până la 2 ani.